Rapida eliminare a lui Vlad Țepeș la sfârșitul lunii decembrie 1476 a fost o surpriză șocantă și pierdere considerabilă. Manualele de istorie ne-au crescut cu impresia că Vlad ar fi fost asasinat mișelește de către proprii oameni, de preferat de boieri. Un document recent introdus în circuitul științific de către echipa noastră adaugă și mai mult dramatism la contextul în care a sfârșit neobositul voievod. Astăzi vă oferim pentru prima dată și în exclusivitate o reconstituire istorică a acestui curs extrem de dramatic al evenimentelor și vă spunem cine s-a aflat în spatele acestei operațiuni militare mult mai complexe decât se știa până acum. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Ceea ce povestim aici este rezultatul cercetărilor noastre pe surse istorice originale, consultate în nenumărate arhive, biblioteci și muzee de pe mapamond. După eliberarea sa din arest, reabilitarea politică și dovezile de bravură din campania din Serbia și Bosnia, Vlad a recucerit tronul Valahiei, punându-l pe fugă pe Basarab Laiota peste Dunăre la otomani. Regele Matia Corvinul a declarat campania o victorie, neașteptându-se la un contraatac pe timpul iernii. Capul îi era oricum în cu totul altă parte. Pregătirile pentru pompoasa sa nuntă cu Beatrice de Aragon, fiica regelui Neapolului, erau în toi. Aceasta era și un eveniment politic major ce nu trebuia ratat de către cei mai importanți magnați și comandanții militari maghiari. Prin urmare, Ștefan Batory, comandantul trupelor maghiare în campania din Valahia, ori își lăsa singure trupele pe front, ori se retrăgea cu tot cu acestea cât mai rapid, ceea ce a și făcut. Prin intermediul spionilor, otomanii au luat repede la cunoștință despre această gravă lipsă de concentrare a maghiarilor în afacerile militare și au răspuns cu două contraofensive rapide. Una în Serbia, unde maghiarii aveau să piardă nu mai puțin de 3 cetăți, și alta în Valahia, împotriva lui Vlad, care ocupase Bucureștiul. O armată combinată, formată din otomani și trupe personale ale voivodului și boierilor fugari și aflată sub comanda lui Laiota, a trecut Dunărea la adăpostul cetății Giurgiu, ocupată de otomani. De acolo au înaintat fulgerător către București, aflat pentru călăreți la doar 6-7 ore distanță. Deși a răspuns cum se cuvine, Vlad a fost repede ucis. Ce s-a întâmplat de fapt? Până acum existau două explicații populare. Prima îl urmează pe cronicarul austriac Jacob Unrest, care afirmă că Vlad ar fi fost pălit cu sabia pe la spate pe câmpul de luptă de către un turc aflat în garda sa, dar plătit în secret de către otomani. Dacă acesta chiar era un etnic turc-musulman sau doar cineva care venea din Turcia, adică un ins de orice etnie ori religie, dar cu pașaport otoman, nu ne spune. Povestirile rusești, pe de altă parte, afirmă că unii oșteni ai lui Vlad l-ar fi confundat deloc greu în vremurile dinaintea inventării fotografiei ori uniformelor și în contextul haosului de pe câmpul de luptă și ucis cu sulețele lor. Deci ambele versiuni par plauzibile, prima mai ales ar putea fi totuși și invenție ulterioară. Familia lui Vlad, rămasă în proximitatea curții regale maghiare, dorea cu siguranță să consolideze aura lui Draculia de luptător feroce pentru cauza creștină. Narațiunea dramatică a unui asasinat și unei perfide trădări ar fi servit drept cauză pentru moartea sa subită și totodată pentru gafa strategică a maghiarilor care petrecăreau de mama focului la Buda în timp ce Vlad lupta pentru viața sa, dar și pentru interesele Ungariei.
O sursă recent publicată în acest volum ne schimbă cu totul perspectiva. Aceasta ne sugerează că Vlad nu avea, din punct de vedere militar, aproape nicio șansă de supraviețuire în lipsa sprijinului maghiar prelungit, ori moldovenesc. Ceea ce îi oferise Ștefan cel Mare era doar o soluție de moment și nu una de durată. Slăbiți de pierderile din Serbia și Bosnia la începutul anului 1476, în campania eșuată în vară în Moldova împotriva lui Ștefan cel Mare, iar în noiembrie de operațiunile militare ale lui Vlad și Batory în Valahia, soldate cu luarea rapidă a Târgoviștei și Bucureștilor, otomanii aveau nevoie de trupe proaspete. Așa cum o făcuse în vară în Moldova, sultanul s-a adresat încă o dată hanului Crimeei cu porunca să atace Valahia din est, după aceea strategie care inițial se dovedise a fi foarte de succes împotriva lui Ștefan cel Mare, forțat să-și împartă trupele și așa reduse pentru a lupta pe două fronturi. Documentul în cauză, scris în limba română în 1643, reprezintă actul de vânzare-cumpărare a unei moșii din zona Bucureștilor. Așa cum o facem și astăzi, cu această ocazie, vânzătorul a trebuit să facă dovada proprietății sale, prezentând un act din timpul lui Vlad Vodă Țepeș. Pentru a nu se crea confuzie, având în vedere că până atunci se succedaseră pe tron numai puțin de 7 vlazi și probabil simțind că indicarea unei porecle nu ar fi îndeajuns, scribul aduce o precizare istorică despre identitatea acestui Vlad Vodă, anume, citez, cel ce au perit cântătarii. Putem pune desigur la îndoială această mărturie de aproape 170 de ani după evenimente. Ce nu putem nega este însă faptul că aceasta era amintirea unei în anumite cercuri ale societății muntene după moartea lui Vlad Țepeș. Această amintire trebuie să fi fost chiar mai puternică decât presupusele tiranii ale acestuia, așa cum le-au imaginat sursele externe de propagandă, fiindcă altfel autorul documentului l-ar fi identificat pe Țepeș nu ca victima a tătarilor, ci ca schingiuitor de prea cinstiți boieri ori fețe bisericești. Rămâne totuși o problemă pe care, din păcate, nu o putem rezolva până la descoperirea altor documente. Se poate ca în ultimele 3 decenii din acești 170 de ani scurși de la moartea voievodului, acângii turci din timpul lui Vlad să fi ajuns să fie confundați cu tătarii care, după distrugerea definitivă a corpurilor de acângii de către Mihai Viteazu în 1595, preluaseră funcția acestora și începuseră să-și cam facă veacul prin această regiune. A se vedea ciocnirile tătarilor cu frații Buzești după moartea lui Mihai Viteazu. Poate acest document nu ne-ar fi atras atât de mult atenția dacă, ce spune el, pus în context, nu ar avea foarte mult sens. Până la urmă, orice informație este relevantă numai și numai în context. Și aceasta este marea diferență dintre ce spune un căutător de senzaționalisme și un istoric profesionist. Dar haideți să ne uităm la situația strategică și la o scrisoare a lui Ștefan cel Mare. Pe 5 ianuarie 1477, acesta scria din nordul Moldovei o scrisoare către brașovenii din sudul Transilvaniei, cerându-le să trimită vești despre fratele său, Vlad, mai ales dacă auzeau despre vreo nenorocire ce i s-ar fi putut întâmpla acestuia. De ce era Ștefan cel Mare atât de îngrijorat de moartea lui Vlad? Este destul de clar că primise o informație potrivit căreia aliatul său, cu care evident formase o puternică legătură personală, se afla în mare pericol. Din cauza condițiilor neobișnuit de aspre ale iernii și pentru că armata moldovenească era epuizată după luptele grele din timpul verii și toamnei, Ștefan nu avea mijloacele necesare pentru a interveni cu propriile sale trupe, acum demobilizate. Foarte probabil Ștefan primise un raport despre trecerea tătarilor prin sudul Moldovei spre Valahia. Voivodul moldovean era prin urmare îngrijorat că moartea, ori cel puțin înfrângerea lui Vlad, la a cărui reînscăunare contribuise activ, l-ar putea aduce înapoi pe Basarab-Laiătă,
cel care îi ajutase pe otomani în invaziile lor în Moldova. După ce au ajuns în estul Valahiei și au trecut pe la Brăila, cele câteva sute de călăreți tătari, suficiente pentru a asigura superioritatea tactică în combinație cu trupele comandate de Laiută care înaintau din sud, au mânat rapid spre București. Coordonarea armatelor atacatoare a fost un succes. Din cei 200 de soldați moldoveni lăsați de Ștefan ca gardă personală a lui Vlad, prea puțini au reușit să scape din încercurie și să fugă în Moldova ca să povestească voievodului cele întâmplate. A pune vina pentru moartea lui Vlad pe trădare și nu pe seniorul său maghiar și pe oamenii acestuia interesați prea mult de petrecere de nuntă presărate în exces cu vin de Tocai a fost, prin urmare, foarte convenabil. Ungurii se spălau pe mâini, iar familia lui Țepeș rămânea cu o poveste eroică bună de spus peste generații. Din păcate, din cauza lipsei unor relatări istorice detaliate și neutre, rămâne multă incertitudine în legătură cu ultimele zile ale lui Vlad Țepeș. Cu toate acestea, această descoperire ne arată că povestea inițială trebuie să fi fost mult mai complexă decât se credea. Vlad Țepeș nu a căzut victimă vreunei obscure conspirații boierești cu sau fără implicarea vreunui hitman otoman, ci în urma unei operațiuni militare complexe otomano-tătare. Zvonuri despre moartea lui Vlad circulau în fel și chip, mai mult sau mai puțin trase de păr. Rămâneți cu noi pentru un astfel de raport, până acum cu totul necunoscut. Și până atunci, așa cum Maria sa obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, vă urez și eu din toată inima și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!